Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flori de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc și ca de fiecare dată mă bucur să v-am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face lectura generală a lunii iulie a acestui an 2025. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Fecioarei, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragii mei, ca de fiecare dată vă readuc aminte, nu uitați că este o lectură ultra mega generală, așa că voi sunteți cei care luați decizii în privința propriului vostru viitor. Vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Fecioară. Bun, cei care deja mă urmăriți de ceva vreme, știți ce am făcut acum. Am scos câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii iulie. Să vedem așa în mare, la modul general, cam despre ce este vorba de-a lungul acestei luni. Și începem cu prima săptămână din iulie și avem Leul. Se pare că este un moment propice, foarte bun, să treceți la acțiune vis-a-vis de un plan pe care voi îl aveți. Este momentul să acționați. A doua săptămână vine cu balanța. Balanța ca și obiect de articol de măsurare și în care asta ți se cere să încerci să-ți ții viața un pic în echilibru, da? Să nu exagerezi cam pe niciun plan, nu specifică neapărat că trebuie să fie cu banii, cu dragostea sau cu munca, nu. Ți se cere să încerci să-ți menții viața într-un echilibru. Cea de-a treia săptămână vine cu atenționare vis-a-vis de finanțele voastre, da? Trebuie să fiți un pic mai atenți la finanțele voastre, mai verificați din când în când conturile voastre, mai verificați ce vi se trage, ce vi se pune, e cam cu două tăișuri, da? Dar eu tind să cred că e posibil să descoperiți o mică pierdere în finanțele voastre. Și avem cea de-a patra săptămână, pace și armonie. Apare ceva în viața voastră care vă va aduce liniște, care vă va aduce acea stare de bine, acea stare de armonie. Bun, haideți să vedem cum începeți, cu ce energie începeți această lună iulie, dragii mei din Fecioară. Care este energia voastră în această lună iulie? O lună foarte, foarte călduroasă, mai ales noi cei care locuim în emisfera asta nordică. Da, aveți anumite îndoieli și o ușoară instabilitate. De ce? E ceva care vă cam enervează, vă scoate din sărite. Ori o lipsă de comunicare, ori pur și simplu nu, e ceva care parcă nu progresează, parcă nu dă înainte și asta vă cam necăjește. Și cam cu energia asta intrați voi așa în iulie. Nu știu, orică trebuie să faceți o promisiune, un compromis și asta vă poate da o ușoară stare nervoasă. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în luna lui iulie. Haideți să vedem și începem cu viața profesională. Viața profesională se pare că ați început cu dreptul, da. Cu viața profesională aș spune că ați avut noi șanse de a avansa la locul de muncă, de a obține un anumit contract sau un nou job. Așa că lucrurile au fost, ați avut parte de un nou început din punctul ăsta de vedere profesional. În prezent sunteți foarte
ca să zic așa, nerăbdători, nu știu, ori să învățați ceva nou, ori să... Ceva i s-a întâmplat. E posibil ca voi să fi dezvăluit unor persoane pe care voi le-ați considerat de încredere, să fi dezvăluit vreun secret, ceva. Iar acest secret se pare că a ieșit la iveală, iar lucrul ăsta v-a deranjat și sunteți, într-adevăr, aveți niște persoane destul de obositoare pe lângă voi, dar e o lecție pe care voi trebuie să o învățați. Da? De a nu dezvălui secrete ori și cui. Da? Sunteți într-o perioadă în care chiar și regretați. Sunt conflicte, adevărat, nu foarte mari, conflicte ușoare, dar e posibil pentru unii dintre voi, dacă nu vorbim de acest aspect, să fie vorba de un nou job în care să vi se tot ceară tot felul de documente în plus. Încercați să nu o luați personal, pentru că probabil așa e politica jobului respectiv. Da? Și asta să vă facă un pic mai nerăbdători. Luna iulie vine de asemenea și cu un nou de cupe care vorbește de extindere. Dacă aveți propria afacere, e un moment tare bun de a vă extinde afacerea, de a obține poate o avansare pentru cei care lucrați sau să obțineți un post în urma unui interviu la care răspunsul se pare că va fi unul pozitiv și în felul ăsta așteptarea voastră se termină, așa că vești bune pe planul carierei profesionale. Haideți să vedem pe partea bănuților. Pe partea bănuților s-a avut parte de o pierdere cu ceva timp în urmă, cu acești 7 de spade. Nu știu, ori că ați pariat pe ce n-a trebuit, ori că ați investit undeva și nu ați fost tentați să împrumutați poate niște bani, ne-ați împrumutat, ceva s-a întâmplat. Clar, unde voi ați avut o pierdere de bani. În prezent, în schimb, lucrurile se pare că s-au clarificat sau se vor clarifica foarte repede. Cu acest as de spade, lucrurile se clarifică și probabil că ori voi vă veți învăța lecția și veți spune, știi, nu voi mai da bani împrumut la persoane, mare atenție, la persoane care vă erau apropiate, pentru că e posibil ca respectivii bani cumva să nu mai fie ajuns la voi și să vedeți într-adevăr în acest moment cu claritate de fapt care a fost scopul, de ce s-a întâmplat, de ce s-a produs această pierdere. Luna lui iulie, nu știu dacă zodia Rac vă spune ceva, dar luna iulie vine cu mișcare și cu recuperări de vechi datorii, bani din exterior, câștiguri neașteptate, posibil pentru unii dintre voi care vă desfășurați activitatea din transport sau turism, de acolo să mai vă vină ceva bani în plus, dar de asemenea ne mai poate vorbi și de cumpărat poate vreo achiziție nouă de un mijloc de transport, că e mașină, nu știu, că e bicicletă, că e un mijloc de transport sau cert este că luna lui iulie veți fi foarte bine angrenați pe partea asta banilor, veți fi foarte, foarte atenți în ceea ce privește bănuții. Mergem mai departe. Viața sentimentală pentru dragii mei din Fecioară, cei care sunteți deja angrenați într-un cuplu, într-o pereche. Dragilor, nu știu dacă zodia Scorpion, zodiile de foc, Berbec, Leu, Săgetător, vă spun ceva la nivel de pereche, dar tocmai ce ați traversat o perioadă destul de complicată, aș spune, în relația voastră, a avut loc o transformare, au avut loc niște, aș zice, niște schimbări care v-au cam, ați vrut, n-ați vrut, a trebuit să vedeți anumite lucruri. Cumva e posibil să fi fost chiar o schimbare negativă tocmai pentru a îmbunătăți ceva. În acest moment, nu știu dacă perechea voastră are legătură cu aceste zodii care le-am enunțat mai înainte, mai precis mai spun o dată, Scorpion, Berbec, Leu, Săgetător, dar cu acest cavaler de bâte trebuie să vă spun că sunteți într-o plină acțiune.
sunteți în plină acțiune și sunteți conștienți că e posibil să fie nevoie de un compromis, dar nu numai din partea voastră, și din partea perechii voastre. Este nevoie de multă sinceritate și posibil să fie implicat și cineva mai tânăr, ajutorul unei persoane mai tinere decât voi. De ce spun acest lucru? Pentru că voi vreți ca relația să funcționeze, vreți ca lucrurile cumva să funcționeze, să meargă. Iar următoarea perioadă, iulie, pentru voi, dragilor, voi aveți clar tot ceea ce trebuie să faceți și chiar dacă încă veți mai avea semne de întrebare vis-a-vis de relația voastră, vă veți da seama că totuși sunt implicate și alte persoane, iar posibil problemele și toată transformarea asta, chiar dacă ea în aparență a fost o schimbare negativă, de fapt a venit ca să ajute să fortifice de fapt relația voastră, iar asta vă va face pe voi să ieșiți din obișnuitul vostru și să faceți lucruri noi în relația voastră ca ea să funcționeze. Da? Să schimbați anumite tipare din relația voastră în luna lui iulie. Așa că știți exact ce trebuie să faceți pentru a îmbunătăți relația voastră. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei în urma unei văduvii, posibil a unui divorț, a unei separări. Dragilor, voi ați avut o perioadă în care, nu știu, ori că v-a interesat mai mult partea asta spirituală, cum ați umblat pe la mănăstiri, pe la tot felul de lăcașuri de cult, sau pur și simplu ați fost angrenați pentru o perioadă destul de lungă de anumite întâmplări din trecutul vostru sentimental. Poate chiar ați vorbit, nu știu, chiar și cu un preot, da, cum am mai spus, cu cineva care are o înțelepciune foarte mare la nivel spiritual. În prezent, cu această regină de monede care îmi vorbește de zodii de pământ, la fel ca și voi, Taur, Fecioară, Capricorn, se pare că în acest moment sunteți un pic disperați, ca să zic așa, sau poate e prea mult spus, nu disperați. Aș zice că vă depuneți un efort foarte prea mare în a atrage atenția cuiva. Și acum trebuie să știți că fiecare dintre noi avem calități pentru care cineva ne-ar putea iubi. Așa că decât să creăm o falsă impresie, mai bine ne lăsăm fix așa cum suntem, putem să îmbunătățim calitățile pe care le avem, dar să nu încercăm să fim altcineva decât suntem, doar pentru a atrage iubirea în viața noastră. Da? Pentru că se pare că iubirea și dragostea încet, încet se apropie de voi. Chiar dacă luna lui iulie vine cu acest 5 de spade, voi veți avea, nu știu, cred că este aici o energie care nu prea vă lasă în pace. Este o energie care, poate chiar și în prezent, vă cam calcă pe bătături așa, și luna lui iulie e posibil să aveți niște conflicte cu această energie. Nu este un moment, să zicem, tocmai bun pentru a găsi iubirea. Asta nu înseamnă că ea nu va veni, dar probabil că nu în iulie. Conflicte, dezacorduri, tensiuni, mare grijă, pentru că te va lăsa să câștigi, dar de fapt vei pierde pe termen lung. Este o carte care, de fiecare dată când mai am așa ocazia și mi-aduc aminte, mie nu prea îmi place această carte, pentru că este un fals câștig. E ca și cum te las pe tine să câștigi, dar de fapt lasă că ți arăt și pe termen lung plătești mult mai mult. Și per total, așa, nimeni până la urmă nu are nimic de câștigat. Așa că mare atenție cu conflictele și cu acea falsă senzație că ai fi câștigat lupta, dar se pare că nu și războiul. Haideți să vedem inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane importante pentru voi în luna lui iulie. Și avem litera C, litera I, litera W,
litera J, litera L, litera K de la kilogram, litera F și litera M. Inițiale de nume, prenume de persoane importante pentru voi în această lună iulie. Ca și zodia spune că predomină zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Mai puțin este adevărat, dar nu deloc, zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Haideți să vedem care este surpriza lunii iulie pentru dragii mei din Fecioară, din acest oracol al timpului. Care este surpriza voastră? Chiar voi! Data de 6 iulie, în care voi aveți șansa să recoltați ceea ce voi ați semănat. Și vorbesc, desigur, la modul figurativ, da, metaforic, voi veți culege roadele muncii voastre la un proiect la care voi ați muncit de ceva vreme. Dacă pe data de 6 iulie nu se va întâmpla acest lucru, mai avem 6 săptămâni, peste 6 săptămâni sau peste 6 luni. Desigur are legătură cu zodia voastră și cu perioada cuprinsă în zodia Fecioarei. Asta înseamnă de pe 24 august până pe 22 septembrie. Aici ceva se va întâmpla în aceste perioade. Acum, dacă vreți să-i faceți o poză ca să țineți minte, deci avem ori data de 6 iulie, ori în perioada 24 august 22 septembrie, ori în 6 săptămâni sau 6 luni. Haideți să vedem și mesajul Universului pentru voi, dragilor. Cu ce vine? Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Fecioară în luna lui iulie. Și spune în felul următor. Câteodată a ține pe cineva sau ceva în loc îți poate face mai mult rău decât dacă l-ai lăsat să plece sau i-ai dat drumul. Așa că lasă în urmă tot ceea ce tu simți că te trage în jos de ceva vreme și încearcă să găsești alte oportunități, alte șanse care oricum pe tine te așteaptă. Îți promitem, nu vei regreta. Deci mesajul Universului este unul destul de clar, în care ți se spune nu mai ține cu dinții de situații, de persoane, de relații care de fapt nu-ți mai aduc și nu-ți mai fac nimic bun. De multe ori, chiar dacă ți se pare mai greu să lași ceva să plece, să dispară din viața ta, totuși se pare că e cea mai bună soluție. De ce? Pentru că te așteaptă alte oportunități noi și mai ales atunci când vezi că ceva te trage în jos, nu-și mai are sensul să insiști pe ceva care oricum nu-și mai aduce aportul la, cum să spun eu, la bunăstarea ta, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, fie el sentimental, financiar sau profesional. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Mulțumesc din suflet pentru atenția voastră, pentru distribuiri, pentru like-uri, pentru comentarii, sunteți minunați și sper ca luna iulie să vă aducă tot ceea ce vă doriți, să vă aducă liniște, să vă aducă pace sufletească și, desigur, să vă aducă multă energie pozitivă. Până data viitoare, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor!